video vreau să fac un announcement. Deci mersi pentru 31 de like-uri, hai că 31 de views și 9 like-uri. Chiar apreciez asta mult. 7 subscriberi. Pe lângă vreau să fac un joc, așa că mi-ar trebui niște scripter builder și de ăștia. Nu prea știu să fac nimic, vă avertizez de acum. Am încercat să mai fac jocuri, nu mi-a ieșit. Mereu luam underrated în tot așa. Pe lângă condolențe la povești de 2 lei. A fost, da, am uitat la poveștile lui în fiecare zi. Deja condolențe. Ok, cam atât e announcement-ul. Înapoi la video. Serios, mama. Ok. Deci, astăzi o să mă joc underrated horror games. Dar faza e că nici chiar 6-7 horror. Am să mă joc acesta, Did You Hear It? Din cauza că thumbnail-ul pare fain. Ok, cam atât. Doamne, dar mă enervează glitch-ul ăsta, că mi-arată foarte jos și abia dacă pot să-l apăs. Anyway, am revenit. Da, să-mi bag ceva, că nu vreau să dau Robux. Până niciuna am Bobax și îmi zice să dau Bobax. Astăzi nu sunt cu nimeni, doar eu singur. Sunt băiețe. O trebuie să opresc un pic. Și de ce asta are muzica de la Dead? Mamă, dar mult mai dura intro-ul ăsta, cred că 2 minute de urmă. Nu cred că îmi place jocul ăsta după... Mă, dar cam rapid mergi. Faza e că jocul ăsta cred că puteam să fac și eu. Până acum jocul ăsta pare foarte pay to win și de asta. Cred că ăsta și eu pot să fac. Ce naiba ar trebui să fac? O să-mi bag ceva că nu mai aburi. Dar știi de ce? Nu mă joc altceva, îmi bag ceva. Ok, îmi pare rău. Acum o să devin family friendly. Nu. 10 view-uri și mă joc de mimic. Ce scary elevator. Mă, dar toate thumbnail-urile astea sunt horror, dar faza e că jocurile de tot duchi. Bă, acum serios, K-pop horror. Ce mai e și ăsta? Mental. Ăsta vreau să mă joc. Nu știu ce să mă joc.
Insomnia? Cred că mă juc asta. Nu durează. Ok, de ce mi s-a dat dintr-o dată mai tare? Pot să merg prin ăsta. Trebuie să mă duc să vorbesc cu tata. Child. Ce-mi place jocurile astea. Slash noob. Apropo, îmi trebuie niște scriptori din cauza că eu nu știu cum să fac jocuri. Așa că vreau să fac un joc de cineva să mă ajute să fac. Ok, plecăm fără să plătim, frumos. Hello, my father. Adică omul ăsta s-a obeșit încât s-a dus la... Da, mult mai durează locul ăsta. Ding dong, eat it up, eat it well, mixing it up. Oh, old school Nyan Cat. Anyway. Ok, bro, înțeleg că ți s-o țin back, dar ce faci cu mine? Na, stai ca mine. Eu cred că vecinul ăsta mi-e frică de întuneric.
Ok, bro, ok. Mă, da, e noapte. Damn, nu-mi zic că o să-mi iau jumpscare, că mă arunc telefon. Idei? Doamne, acum o să-mi iau jumpscare. Idei, ce naiba explodează? You can't seem to fall asleep. I don't want to. Mă duc să vorbesc cu mama mea. Și de... Doamne, dar nu pot să trec prin. Păi dacă o zis că Bloxicola gods are calling him și eu m-aș duce. Bine, nici chiar tot. Să mor de nu ăsta e numai efectiv. De acasă la shop, la shop la neighbor, la neighbor la granny, la granny la neighbor, la neighbor la casă și tot așa. Să mor tot că s-a mișcat de ieri. Ok. Nu-mi zic o să-mi iau jumpscare. De fiecare dată mi-e frică numai de jumpscare. Ok, nu știam că taică mi poate să se teleporteze. Oh my god. Ce fă bătă, m-am dormit. Gata, m-am dat destul de încet acum, dacă mai mi-au jumpscare, nu mai mi-arunc telefon.
Doamne, deja mă plictisesc. Adică talk to dad. Nu vreau să vorbesc cu tata. Eu cred că o băut prea multă bere. Asta e ce mai mult stați când beau o bere. Au rămas fără bere. Deci, Bloxicola e bere. Technical difficulties. Ok, trebuie să mergem at the store să cumpărăm biere. Iarăși o să mergem. La ce se referă asta prin Hobo Joe? Hobo Joe, unde e Hobo Joe? Ce fac bă Hobo Joe? Ba nu, Larry the Hobo. What do you mean? Larry the Hobo. Ce fac bă Larry the Hobo? Larry the Hobo. Ok. Ok, bro. De ce sunt în lumea asta? Lumea asta de gunoi. Faza e că nu știu când apare, asta e. Fac și sunetul de încet. Mă. Creatura măsii. Mama, nu râde de mine. Nu râde de mine. Nu să mai speri de joc. Păi nu... Mă sperii prea tare că creatura asta fix în fața mea apare de nicăieri. Nu te mai juca și gata. Da, mama, nu mai joc, sigur. Păi mănâncă, cine te oprește să mănânci? Mama înțelege că nu te oprești să mănânci, doar zic încât să nu faci prea multă gălăgie. Poți să mănânci, poți să faci ce vrei. La maică mea acum e rușine, că eu i-am zis să nu facă gălăgie. Iar ea cred că o luat-o prea serios. Și de ce fucking mă duc să văd ce naiba în spatele casei la noapte? Ok, mother. What the fuck? Cuvintele înapoi, că nu-i horror.
bro, nu înțeleg că nu pot să dorm. Doamne, dar mult mă durează. Dar taică mi unde... De ce capul lui e Bloxicola? Ok. Tu cum nu ai înnebunit încă? Ce-am zis că mereu se repetă? De acasă aici, de aici la neighbor și de la neighbor aici. Dar nu m-am mai dus la Granny de mult. Dar totuși, tot așa se repetă în continuu. Deja mă enervează. Da, chiar nu cred că vreau să mă mai duc acolo. Ce pisică e aia? Da, asta clar nu e pisică. Totally normal cat. I agree with you. Să mor eu dacă mai vin la tine, mă. Să mă bată tata dacă mă mai duc la asta. Ok, bunicu, eu cred că tu ai cam înnebunit. Te-aș ruga frumos să te dai jos de acolo și să vii să dormi. Tata e Bloxicola, maică mea e nebună. Vecinul meu și-a luat o pisică, dar nu e pisică. Bunica mea se crede om păiangăn. Da, cea mai faină familie să mor eu. Se joacă maică mea cu pisica. Uite, o să fac o poză la pisica mea să vă arăt. Asta e totally normal cat în loc de... Da, nici nu mai vreau să mă mai joc. What the fuck? Nu era destul că mă căcam pe mine destul. Ce cai, mă? Eu vreau cai. Unde cai? Nu-mi zic că e noapte. Dar unde ar trebui să mă uit după chei? Că nu-mi dau seama. O cheile prin frigider. What do you mean? Nu... Bro, nu-mi zic că trebuie să... Na.
bună. Domnule, te-aș ruga să nu mai fii atât de negru. Și să nu te mai uiți cu ochii la mine, că sunt la poliție. Și de ce vă multiplicați, domnule? O să vă sun la poliție. Deci ar trebui să tot dau seamăn aici. Da, mai bine nu dădeam seama. Dar nu înțeleg ce trebuie să fac aici. Și de ce creaturile astea tot se uită la mine? Ok, bro. Ok. Trebuie să dau robuci. Las că nu dau niciunul. Aș fi dat, dar n-am robuci. Ok, maica mea și taică mea amândoi doi negri. Mă, tu nu mai ești nebunit de bere. Cred că arăți mai frumos acum.
Na, ăștia mint. N-are cum ca cel mai rapid run să fie 15 secunde. Păi deja am minte că mi-a luat o oră să termin run-ul și ăsta îl termină în 15 secunde. Na.